La noi în școală s-a deplasat o echipă formată din sociologi și psihologi, care au făcut un sondaj în rândul elevilor. Printre multele întrebări care au fost puse elevilor, a fost și o întrebare care suna cam așa. Cum își imaginează ei, elevii, deci, cea mai grozavă mașină a anului 2000? Răspunsul a venit din partea unui elev pe o bucată de hârtie. El a luat creionul și a început să deseneze. Și a desenat mai întâi un cerc. Deasupra a schițat câteva linii. În interiorul cercului a schițat doi ochi, un nas și o gură. Și a dat hârtia tovarășului care a adresat întrebarea. Bineînțeles că dânsul a fost surprins și a stat și a privit hârtia fără să înțeleagă ce s-a petrecut, ce semnificație are desenul făcut. Și atunci copilul a spus în felul următor. Cea mai grozavă și mai perfectă mașină a anului 2000 este mintea omului. Stați, nu abatem discuția. De ce nu le-ați pus la vânzare și lumea a trebuit să plece spunând că Nu nu pot da un aveți răspuns acum pentru de ce nu s-a pus la vânzare. Că o să știe prea bine de ce nu s-a pus la vânzare. De ce nu s-a pus la vânzare? Că sunt obligații care mai vin 200, 300, 500 de grame care se dă. Obligație și aveți Da, 25 de kg. Dar că sunteți foarte politicoși când se filmă. N-ați avut timp să compostați? Nu, am căutat bilete în geam. Cât timp ați căutat biletele în geam? Am omis. Ați omis să luați bilet? Da. De ce? Aveam bilet în buzunar. Aveați bilet în buzunar Da, și aveam n-ați bilet în compostat? buzunar. N-am compostat. De ce? V-am spus. Pentru acești tineri va fi o zi deosebit de importantă, având în vedere faptul că unii dintre ei vor primi carnetul roșu de utățeni. Ne-ați putea indica, ne-ați putea da un nume? Eu aș putea da. Și poate n-ar lipsi mai mult bun simț. Un exemplu, uitați-vă în stație și vedeți cum se îmbulzește lumea ca să urce într-o mașină. Îi dau. Păi dai, vă tâmpiși, vă tâmpiși, dumneata de Mă grăbesc, doamne, mă grăbesc. Și eu mă grăbesc, da. Eu mă grăbesc. Nu ți-e rușine? Băiatine, dai la lumea la o parte. Au participat reprezentanții ai organelor locale de partid și de stat, organelor sportive locale, generali și ofițeri superiori, un numeros public. Ce să mături? Impostura, filistinismul, semidoctismul, lichelismul, arivismul, să mături toate. Unde nu trebuie. Bă, că toți sunteți cu capetele în jos. Trebuie să puneți pe părinții voștri în situația asta. Meritau ei soarta asta? Eu de 2 săptămâni nu mai pot să n-am liniște, nici noapte, nici zi. Dumneavoastră ce părere aveți ca părinți? Credeți-mă că în situația care sunt nici nu pot să mă exprim cât sunt de durerat. Eu am 6 copii, nu am unul. Să vă trăiască și să aveți numai bucurii din partea lor. Am 2 care unul e în armată și unul e eliberat de armată. Eu n-am avut niciodată probleme. ...1978. Prim-ministrul Italiei era răpit și ucis de o organizație teroristă. Sicriul cu rămășițele lui Charlie Chaplin era furat. Argentina câștiga Cupa Mondială în prelungiri după un meci cu Olanda. Iar în Anglia se năștea primul copil conceput prin fecundare artificială. În România, regimul comunist mima democrația și respectarea drepturilor omului. Trecuseră 10 ani de la momentul în care Ceaușescu devenea un personaj frecventabil în ochii occidentalilor, prin condamnarea invaziei Republicii Cehoslovacia de către țările membre ale Pactului de la Varșovia. Industrializarea masivă și modernizarea României din anii 1970 fuseseră finanțate din vest, iar Ceaușescu era încă bine văzut în țările democratice. Dovadă că 2 dintre vizitele sale oficiale din acel an au fost cu președintele Americii, Jimmy Carter, și cu regina Regatului Unit al Marii Britanii.
În paralel însă, securitatea era reorganizată printr-un decret al Consiliului de Stat, câștigând astfel puteri suplimentare. În 1978, în România erau urmărite 71.671 de persoane, la o populație de aproape 22 de milioane de locuitori. În luna aprilie acelui an, la București, un bărbat era arestat și expertizat psihiatric pentru că refuza orice fel de muncă salariată, într-o țară unde toată lumea era obligată să muncească. Se numea Cezar Mititelu și figura în dosarele securității cu numele de cod Parazitul. La acel moment avea 33 de ani. O lună mai târziu, un fost coleg din studenție, Alexandru Monciu Sudinski, intra în greva foamei și trimitea la Paris o scrisoare de protest, citită la postul de radio Europa Liberă. În mesaj îl numea pe Mititelu cult și integru, un om care preferă să fie închis decât să-și vândă conștiința în schimbul unui salariu. La presiunile organizațiilor internaționale, Mititelu era eliberat și transformat peste noapte în dizident, cuvânt pe care l-a refuzat categoric. A dus o viață aproape ascetică, la granița cu izolarea socială totală. Și a propus să nu scrie vreodată un rând și să nu lase în urma sa vreo fotografie personală. Nu a acceptat să fie filmat sau înregistrat, decizie pe care a menținut-o până la capăt. Cei care l-au cunoscut vorbesc despre el ca despre un om radical și subversiv, cu o dublă misiune: să-i facă pe cei din jur să admită impostura și minciuna din viețile lor și să-i învețe să trăiască responsabil. În iulie 1999, Cezar Mititelu s-a sinucis în garsoniera concubinei sale. Avea 54 de ani. În ultimele luni de viață, Mititelu era izolat și singur, un anonim într-o Românie consumată de crize politice și economice. Știrea morții lui a apărut într-un singur ziar, un tabloid din București. Dosarul anchetei făcută la moartea sa a fost dat la topit între timp, fiind clasat ca eveniment banal. Filmul acesta este despre Cezar Mititelu și despre niște oameni care au încercat să-l urmeze, fie și parțial. Despre cei câțiva care au scos capul din bezna acelor ani și despre ce au văzut dincolo. Chestia foarte cunoscută, parcă. E spectaculos băiatul ăla. Da, dar e drăguț așa și... E și bine. Largo. Acum mai urmează partea aia așa mai amplă cu alămurile alea. De bătăie. Aha, uite. Mititelu Cezar își făcea opera sa educativă, mai ales în camera unde locuia. Era o cameră în care locuiau 3 personaje foarte interesante. Unul era Mititelu Cezar,
Al doilea era Drăgoi. Drăgoi ăsta era fiu de actor și era nepotul lui Sabin Drăgoi, compozitorul. Drăgoi era student la pedagogie, dar tot în cadrul Facultății de Filozofie. Și încă al treilea personaj era unul, Dumitru Păslaru, un băiat de ăsta, intrase la facultate, cum zic eu, venise direct de pe băncile liceului, naiv, cu minte, cu nu știu ce. Ei, mitică Dumitru Păslaru a rămas repetent în primul an și noi am zis, din cauza că a stat în cameră cu mititelul Cezar. Din momentul ce ăla, mititelul Cezar a devenit periculos. Dacă ăsta, Păslaru a rămas repetent, înseamnă că se întâmplă ceva grav pe acolo. Așa s-a lansat, noi așa buta de asta. Cine stă în cameră cu mititelul Cezar rămâne repetent. Mai ales că el era super repetent de nu știu câți ani. S-a întâmplat și cu cazul cu ăsta, cu Păslaru, și atunci am început să ne ferim de el. Adică nu prea acceptam să devenim discipolii lui, asta e. Noi îl vedeam pe acolo și făcea activitatea sa, hai să misionară, în sensul autentic al cuvântului. În WC, nu chiar în WC, era așa grup sanitar. Avea câteva toalete de-astea gen WC, dar era și niște cabine de duș. Astea. Și între cabinele de duș acolo se așezau ea pe pervazul unei ferestre și începeau să vorbească. Și când te duceai la toaletă, la budă, la chestii astea, evident că îi vedeai pe aia pe acolo bodogănind. Suna ceva pe acolo, tu vedeai de treabă, mă feream de el. Nu voiam să rămân repetent. Știu că odată au venit în cameră la noi mititelul Cezar cu Sandu Monciu Sudinski. Au venit pentru că eu eram din Odobești și am venit cu niște bidoane pe acolo la colegii mei și când veneam cu bidoanele alea cu asta, se făcea o asta, mai veneau și aia, se umplea camera noastră era de 3, cam așa, cam cât jumate din camera asta. Dar cred că intrau vreo 30 de bucăți pe acolo. Stăteau câte 7 pe un pat, 7 pe altul, în picioare, nu știu ce, beau acolo, cântam, nu știu ce. Și au venit și aia pe la noi. Au băut și ei din vinul nostru, că erau de-ai noștri pe acolo. Cam astea erau relații. Eu îl vedeam de departe, auzeam de poantele lui, dar mă feream de el. Până când am terminat facultatea. În momentul ăla nu mai era nicio risc să rămân repetent. Și era o perioadă de asta, cum zic eu, când am luat noi, am dat examenul de stat, l-am luat, și mai treceau vreo 2 săptămâni până să facă repartiția. Și atunci ne-au mutat pe toți din Grozovești, ne-au dus la Panduri, niște camere de 15, 16 inci pe loc, făceau curățenii în cămin și așa mai departe. Și acolo în camerele au ieșit niște discuții nemaipomenite, ne-am întâlnit pe acolo, discutam chestii astea. Și atunci m-am dus și eu să-l ascult pe mititelul Cezar. Cred că am stat vreo 5-6 nopți în WC la discuții cu el. M-am dus alături de Sandu Conea, de încă asta și a început tipul să-și facă o acțiune de îndoctrinare a mea. Dar vă spun, au fost poate cele mai pline de substanță discuții și lecții pe care le-am primit odată în viața mea. Impactul lui asupra mea a fost răvășitor. Era net împotriva sistemului. Era împotriva sistemului de învățământ socialist, cu propaganda, cu chestia. Știa ce urmează. Vorbea despre transformarea noastră în niște burtă verde pedagogici. Niște indivizi care, aruncați într-un oraș de provincii, vor trebui să rumegăm aceleași chestii. Avea teoria asta că, de fapt, orice absolvent de facultate este un domn inginer. Adică nu contează că ai făcut filozofia sau că ai făcut nu știu ce inginerie. Ca absolvent de filozofie ești foarte bun să-i supraveghezi pe ea într-o fabrică sau ăla care a făcut Politehnica să predea pentru că pur și simplu ceea ce se cerea în lumea asta era un conformism față de regulile comunismului, cum zic, o alegere a lui.
căci a fost o alegere deliberată, să-și asume boema asta studențească dusă până la extrem, el într-un fel și-a tăiat, ca zicem, calea de întoarcere către asta. Povestea despre disperarea părinților, era din podul Turcului, a fost o catastrofă, cum zic, o familială, faptul că toată lumea era conștientă de valoarea lui umană, intelectuală și așa mai departe. Iar băiatul ăsta a ales să nu meargă pe calea asta a profesorului de provincie, a propagandistului de filozofie, a amărâtului ăsta de profesori din comunism, pe care am mers eu. Am mers pentru că n-aveam încotro, pentru că asta era, mă rog, am fost inconștient. Probabil că cea mai deșteaptă soluție era să o știesc ca Monciu, să mă duc în Occident sau să mă găsesc altă asta, pentru că pentru mine a fost o cale de chin de asta. Viața mea în comunism ca profesor n-a fost o fericire, n-am avut niciun fel de satisfacții, cum zic eu, profesionale și toate astea. M-am sperit să spun minciuni copiilor, cât am putut. N-am putut totdeauna, dar în orice caz m-am străduit pe chestia asta. M-a costat sănătatea, adică întrucâtva, la 40 de ani m-au descoperit aia cu tensiunea cu 18, cu 12. Pentru că dacă făceam treaba asta, tot timpul eu eram conștient că sunt cu sabia lui Damocles deasupra capului. Că în orice moment pot să-mi scape ceva și dintr-o dată cineva să toarne la securitate. Era o senzație, ne mai plecam la oră și îmi dădea cu pumnul în cap, bă, de ce am spus chestia asta? Titlul emisiunii noastre, titlul acestui dialog pe care l-am cu dumneavoastră este Dus întors de pe drumul amăgirilor. Vi se pare potrivit? Da, este foarte potrivit. Gândindu-vă la propria dumneavoastră experiență și la ceea ce ați văzut acolo. Da, bineînțeles. Despre această spoială, poleială, strălucitoare, în spatele căreia ați constatat cu totul altceva. Da, este adevărat, este un miraj numai al Occidentului. Este o mare greșeală că ne-am lăsat influențați de acest miraj, de această poleială care ascunde de fapt o mare mizerie. Ce ați găsit acolo? În orice caz, nu am găsit raiul despre care vorbea soțul meu în scrisorile lui. Nu am găsit nimic chiar din ceea ce scria el. El vorbea despre faptul că un medic are o meserie de aur în Occident. Nu a fost deloc așa. Recunoașterea diplomei de medic în RFG nu este așa de simplă cum mă așteptam. Pentru a primi recunoașterea diplomei, trebuia să îndeplinesc niște condiții. Să fiu cetățean german sau să cer azil politic. A cere azil politic însemna a merge la poliția germană și a face declarații denigratoare împotriva politicii statului român. Bineînțeles, acest lucru însemna trădare din partea mea. Cu acest lucru nu am fost de acord. Mi-am dat seama că am greșit, că nu îmi pot închina viața și munca mea și activitatea mea străinilor și am hotărât să mă întorc. Deci această patrie, această țară care v-a născut și v-a crescut, a avut înțelegere față de dumneavoastră de 2 ori. V-a înțeles atunci când v-a aprobat să plecați. Da. Deși sunt convinsă că vi s-a spus că nu e bine ce faceți. Da. Că nu vă așteaptă acolo decât o amăgire. Da. Și amăgire a fost. Și apoi, când v-ați convins singură, v-a ajutat din nou și v-a înțeles în sensul că v-a reprimit. Așa cum e firesc să facă o mamă, e firesc să facă patria ta. Gestul dumneavoastră de a vă întoarce este o dovadă a dorinței dumneavoastră lăuntrice de a trăi așa. Și asta e bine, este partea aceea bună care a învins în dumneavoastră. Da. Pentru că l-am contrazis odată pe o chestie, adică el mi-a spus așa, uite, bă, tu chiar crezi că dacă îl înjur pe Ceaușescu o să mă aresteze ăștia? Și zic, da, bă, eu cred. Adică eu. La care el zice, uite, bă, eu zic, și ce fac, te scriu aici pe foaia asta de hârtie, îl bag în pizda, mă, și pe Nicolae Ceaușescu și familia lui.
și semnez mititelul Cezar. Zice, și o trimitem la securitate. Și ăia nu o să facă nimic. Zic, păi de ce? Păi simplu, mă, puterea în stat, mă, atâta. Corect. Adică ce o înjurătură că îl înjuri pe Ceaușescu, vizai puterea în stat. E, pe dracu. Nici nu-i păsa de chestiile astea. Erau cotidiene. Adică să Ceaușescu, să scuipi pe o fotografie de-a lui Ceaușescu. Sigur că toți o făceau sau cine o făcea așa, mai pe șest, mai cu jenă. Toată lumea știa că, uite, că suntem trei aici, unul cel puțin era colaborator al securității. În fine. Și s-a apucat să citească Biblia și la un moment dat a dat de pasajul următor. George Șerban mi-a povestit asta și sunt convins că e adevărat. Și îl contrazice aici pe Raciu. Raciu zice că în altă dată și în alte circunstanțe s-ar fi întâmplat așa ceva. Dar eu nu cred. Eu îl cred pe George Șerban. Zice așa: acela care își va da viața și-o va câștiga. Și acela care și-o va păstra, acela și-o va pierde. Cezar era întins într-unul din paturile acolo, din Panduri, și ajunsese să repete așa că acel care își da viața, acela și-o va câștiga, cel ce și-o va păstra, acela și-o va pierde. Și tot, cum să spune, adică ajunsese într-o stare de blocaj fizic, de la blocajul intelectual și psihologic, de la blocajul emoțional, de la incapacitatea de a pricepe, de a înțelege, de a face sens de cuvintele alea, a început să zacă. Colegii de cameră au ajuns să-l hrănească cu lingurița, da? Îi aduceau supiță de la cantină, de la așa, și îi dădeau să mănânce de la 6 martie și îi dădeau să mănânce cât de cât ca să-l țină în viață, că el, ce mai, zice că după câteva zile de zăcut așa, dintr-o dată mititelul Cezar ar fi priceput. Zice, bă, mi-am dat seama de următorul lucru, că e vorba de practică. Da? Deci, practica, criteriul adevărului, nu? Deci, practica, praxisul. Da? Practica, ce e practica? Se intră într-o definiție, așa, ce e practica, dar mititelul Cezar a luat-o serios. Deci, problema este de a transforma lumea. Cezar s-a dus cu bursa, avea bursă. S-a dus la tovarășii de acolo și le-a zis, dom'le, cu banii ăștia puteți face ceva mult mai bun decât să mi dați mie. Da? Bun, carnetul de UTC și l-au mai dat și alții, da? Dar vreau să știu și eu câți dintre cei care și-au dat carnetul de UTC și-au dat și bursa. Au renunțat și la mâncărică, da? Și s-au dus pe urmă să ciugulească de la bandă. Ia gândiți-vă cum ar fi dacă voi, să zicem, în clipa asta, da, unul dintre voi sau amândoi, ați ieșit pe stradă, da, și v-ați trezit că nu nimic din ce considerați că aveți voi acum. Da? Deci nu mai aveți nimic, domnule. Nu mai ai unde să te duci, nu mai ai unde să mănânci, nu mai ai nici ce să mănânci, n-ai un ban în buzunar. Deci, asta este parte din cezarism și foarte mulți nu au înțeles asta. Adică nu poate să intre cuiva în cap acest lucru. Că, dom'le, trebuie să faci. Ce mai? Te apuci de treabă. Știi, nu știi, te frigi, te lovești, da. E parte din cunoaștere. Nu? Rana, durerea. Pentru el era important schimbarea de la om la om. Adică
transformarea lumii, da? Și Cezar spunea așa, bă, zice, dacă se schimbă unul, e șansa ca să se mai schimbe încă unul. Da? Deci, grupul ăsta de cezăriști, de exemplu, care și-au dat carnetele de UTC sau de PCR, da? S-au născut în acest proces al lui Mititelul Cezar de a schimba lumea. Dar credeți că oamenii care au venit cu carnetele ar fi făcut-o și fără să-l cunoască pe Cezar? Ar fi avut curajul ăsta? Nu s-ar fi creat în primul rând, a fost un fel de euforie atunci cu predarea carnetelor, că oamenii erau anesteziați, nu-și mai puneau problema dacă sunt exmatriculați ce o să facă și mai ales pe moment nimeni nu și-a pus problema, bine, după ce ne exmatriculează, ne arestează 2 săptămâni, au arestat și au dus la Jilava în calitate de paraziți sociali. Pe moment era euforia că, uite, fac ceva împotriva sistemului. Dacă am înțeles eu bine, situația Cezar avea atunci ceva, să zicem, cam cum 30 ceva de ani. Cam vârsta care... 34. Deci era un om relativ matur așezat. Da. Fizic arăta mai în vârstă. Colegii dumneavoastră aveau probabil cu 10 ani mai puțin, da, cu 10 ani 23, puțin, cu 10 ani. Da. Nu vi se pare așa, privind după ani, cumva, că el în situația asta în care, într-un fel, i-a provocat în pariul ăsta de a îl urma în gestul ăsta de protest, putea cumva să anticipeze consecințele negative asupra vieților ăstora? Una din ele este, de exemplu, a colegului noastră care s-a sinucis. Da. Adică cumva, fiind un atât de bun de psiholog și probabil înțelegând și cum funcționează cât de cât sistemul, gestului de viață e asumat, dar a pretinde de la alți oameni să-și asume în totalitate o asemenea ieșire în afara sistemului și a societății, e foarte mult să ceri. Înțeleg, eu cred că a prevăzut, repet, nu a cerut efectiv de la nimeni. Mă rog, acum a creat climatul propice pentru așa ceva, nu a cerut efectiv de la nimeni, că au fost, nu știu cum să spun, au fost, să zicem, 40 în jurul lui și numai 4 și-au dat carnetul de UTC înapoi. Dar cred că era conștient că poartă o anumită răspundere, în schimb s-a creat o solidaritate de mic grup între el și ceilalți, inclusiv acest Necșuliu. Și nu știu, l-am mai întâlnit, evident, după aceea, dar nu am avut niciodată ocazia să-l întreb dacă se simte cumva răspunzător de... A mai fost unul care s-a sinucis mai înainte. Tot din ăștia 4? Nu, Cheremen intra la psihiatrie, nu. Bodonea, dar s-a sinucis prin 73 sau 74. Din ce ați vorbit cu el, pe el nu l-a afectat faptul că iată, în jurul lui se crea periodic un grup al cărui destin era mai degrabă nefericit decât, adică 2 oameni și-au pierdut viața, alții au avut probleme serioase cu detenția. Uite, haideți să vă răspund cumva indirect, introducându-l în joc și pe Sandu, pe Alexandru Monciu Sudinski, la cutremurul din 4 mai 77, o femeie a fugit seara cu tremurile, a fugit cu copilul în brațe din bloc. Vai de mine, copilul meu, o să moară copilul meu, cu copilul în brațe. Și urla, vai de mine, că era să moară copilul meu și reacția lui Monciu Sudinski era, ce bine, ce acum urli că moare, dar când ajunge mai mare și îl duce aici la facultate și îi predă Alexandru Valentin și îl ucide sufletește, atunci nu urli. Acum urli că moare fizic. Sau e în pericol să moară fizic, dar atunci când merge acolo la școală și e asasinat sufletește, atunci nu urli, nu simți treaba asta. Deci cam asta era mentalul și al lui Cezărică. Dar e cinism ăsta? Nu știu dacă e cinism. Nu, eu vă întreb, dacă se află o ierarhie a valorilor. După părerea mea, nu. Nu este, sau mă rog, nu trebuie. Eu n-am privit-o niciodată ca cinism, scrie și în Evanghelie, nu zice Hristos la fel. E răspunzător nu de moartea lor care au pățit-o din cauza lui, că s-au solidarizat cu un astfel de element necorespunzător. Dar el așa le-a spus, să nu vă fie teamă de cei care ucid trupul și sufletul nu au ce să-i facă. Teamă să vă fie de cei care vă ucid sufletul. De ce să vă fie teamă?
Pe 12 aprilie 1978, la o lună după ce câțiva studenți de la filozofie își depuneau carnetele UTC, Cezar Mititelu era arestat și internat la Spitalul Penitenciarului Jilava. Motivul oficial era cel de a-i testa capacitatea de muncă. O lună mai târziu, Alexandru Monciu Sudinski declara greva foamei, până când Mititelu va fi eliberat. Sudinski publicase până la acel moment 3 cărți, proze scurte și false reportaje de presă cu oamenii muncii, printre cele mai acide și subversive atacuri împotriva comunismului din toată literatura română. Relația dintre Mititelu și Sudinski data din perioada în care ambii erau studenți la Facultatea de Filozofie din București. Câteva momente de atunci rămăseseră mitologia studențească. Într-una dintre aceste povești, Mititelu și Sudinski se dădeau pe role într-un apartament din București, îmbrăcați doar în chiloți, în văzul tuturor vecinilor. La final, când erau siguri de atenția tuturor, scoteau la geam o pancartă pe care era scris: tot ce e real e și rațional. Hegel. În greva foamei, Sudinski compune o scrisoare de protest, care avea să fie citită la postul de radio Europa Liberă. La finalul scrisorii erau invocați, în cuvintele scriitorului, toți cei care mai au un dram de curaj și o idee oarecare despre solidaritatea umană. Pentru a fi mai convingător în acest gest, Sudinski alege să introducă în textul său și mărturia unui om considerat imaculat de către regimul socialist. Așa ajunge să ceară ajutorul lui Călin Candiescu, logician respectat, pe atunci angajat la Institutul de Filozofie din București. Candiescu fusese cândva foarte apropiat de Cezar Mititelu, apoi se rupsese total de el, invocând motive etice și ideologice. Totuși, logicianul decide să ajute la eliberarea din arest a fostului său prieten. Interviul în care am încercat să vorbim cu Candiescu despre acel moment a fost un eșec. Urma să mai încercăm o dată, dar 4 luni mai târziu, fostul logician a murit în garsoniera unde locuia singur. Despre Cezar. Eu aș vrea să vă întreb acum... Acum gata, notez. Așa. Prima întrebare... Da, și domnul Mihai. Eu sunt mai oral decât chiar. Da. Prima întrebare ar fi despre relația dintre Alexandru Monciu Sudinski și Cezar de Mititelu. Nu, Ceea ce aș vrea, spus la un moment dat că și Cezar se liniștea, altfel vorbea cu când era Monciu acolo. Da. Aș vrea dacă puteți să evocați o dacă să vă amintiți de... Nu mă interesează, nici nu. Asta e bun, după ce fac aici, ce fac, după ce am dat, dar n-are importanță. Obiectiv vorbind, este scriitor talentat, că am spus-o că e Luders, asta nu se spune. Homo Luders, era de comedie, se simțea bine cu el, important e obiectivitate. Are 3 lucrări scrise, are un premiu, așa se scrie obiectiv. Nu se umblă cu căcățișuri, că obișnuia să poarte mănuși. Ceea ce mă interesa este dacă Cezar a aprobat ceea ce a făcut Sudinski, faptul că a vorbit la Europa Liberă despre el, sau a dezaprobat? Domnul George și Scopii, noi nu discutam despre noi. Fiecare făcea ce făcea și nu comentam, ai făcut bine George sau nu ai făcut bine George. Adică dacă nu erai tu George, eu acum eram un mormânt. Nu există că erau fapte de fapt, noi suntem oameni cu fapte, tip american, fără interpretări și fără. Fapt e fapt, nu vorbe, ci fapte. Eu v-aș sfătui să nu notați. Urmăriți filmul. Deci, Monciu Sudinski are textul care se dă la Europa Liberă și îl aude toată lumea. Voi cita din declarație domnul Călin Candiescu, logician la Institutul de Filozofie, București, membru al Partidului Comunist. Deși dezaprobă atitudinea față de muncă a arestatului, domnul Candiescu îl descrie în modul următor: conform convingerii sale, intrând în câmpul muncii, și-ar pierde libertatea morală. E propoziție cheie. Acest om nu fură, este corect, integru și paradoxal cu toată situația de paria în care se află, se mulțumește cu puțin, se întreține deosebit cu pâine și apă, doarme oriunde, în bucătărie, în pod, pe jos, etc., discută cu oricine, orice, despre orice, dar îndeoseb probleme personale, probleme morale, îndeoseb cele ce preocupă și pe omul respectiv. Scrisoarea trimisă de Monciu Sudinski este citită la postul de radio Europa Liberă. În ziarul Liberațion este publicat un text intitulat Diogene român arestat, iar Asociația Amnesty International face presiuni, invocând Declarația Drepturilor Omului.
La 3 zile de la începerea protestului internațional, Cezar Mititelu este eliberat, cu diagnosticul fără tulburări psihice. La finalul protestului, Monciu Sudinski este rechemat la Direcția Generală de Pașapoarte. Printr-o metodă des folosită de autoritățile comuniste, cea de a împinge în exil opozanții regimului, Monciu primește pașaportul pentru Suedia, același document care fusese refuzat categoric înainte de a începe greva foame. În iulie 1978, Alexandru Monciu Sudinski pleacă definitiv în Suedia, alături de soție. Acolo devine tată la 5 copii. Singurul lucru publicat, în care apare și numele său, este o traducere dintr-un sfânt rus. În 1992, își arde toate actele civile și își părăsește familia. Nimeni nu știe unde se află în prezent. Cezar Mititelu va fi urmărit de securitate până în 1989, cu o lună înainte de căderea comunismului în România. Deși Monciu Sudinski a încercat în repetate rânduri să ia legătura cu el, Mititelu a refuzat să mai vorbească vreodată cu fostul său prieten. Fragment din dosarul de urmărire informativă. Raport de filaj al obiectivului Micu, Cezar Mititelu. Data: 6 octombrie 1978. Ora 4:50. Micu, având serviete asupra sa, a plecat de la domiciliul lui Stere. S-a oprit în stația Nerva Traian, unde a așteptat circa 15 minute, simulând că se urcă în mai multe mijloace de transport, însă n-a făcut-o. Apoi s-a urcat din nou în autobuzul 14, unde a rămas pe platforma din spate, privind în urma autobuzului. La stația Piața Universității a coborât și a intrat în pasajul subteran, unde s-a autoverificat. Apoi a fugit pe scări, pe Bulevardul Republicii, a simulat că se urcă în troleibuzul 85, precum și în alte vehicule de transport în comun care au oprit în stația Academiei. După circa 10 minute s-a urcat în troleibuzul 84, unde de asemenea a rămas pe platforma din spate, iar la stația Opera Română a coborât. După coborâre, a fugit prin Parcul Operei, unde era întuneric. A mers pe mai multe alei, iar când troleibuzul 84 s-a apropiat de stație, s-a urcat din mers în acesta. După o stație, Facultatea de Medicină, a coborât și a intrat în parcul din spatele statuii Dr. Petru Groza, unde din cauza întunericului, deoarece a fugit, nu se cunoaște direcția în care a mers, fiind pierdut la ora 5:40. S-au luat măsuri de încadrare a zonei respective, însă obiectivul nu a mai apărut până la ora 6, când filajul a fost suspendat. S-a găsit un securist acolo care prinsese foarte mare drag de mine, s-a dus la facultatea de filozofie, s-a înscris și a dat seama ce treabă serioasă e să faci filozofia și când a înțeles că nu mai are puterea, a venit la mine să-mi ceară cărți, că nu mai are puterea nici biblioteca județeană, nimeni. Și așa mi-a spus încet, încet cât de mult mă prețuiește. Și la un moment dat îmi aduc aminte că a venit și mi-a oferit niște delațiuni din asta, din propria mea sală. Profesorul a zis: măi, ai de crescut 4 copii, nu mai spune, măi, lucrurile astea. Tu știi pe vremea lui Ceaușescu, atunci în perioada aia, anii 80. Și cine semnaseră delațiunile respective? Colegii din sala profesorală pentru care aș fi jurat, am făcut numai bine, era una de la mine din județ. Am făcut numai bine. Mi-era rușine să văd chestia asta. Le-ați spus vreodată lucrurile astea colegilor? Colegilor nu. Nu, dar îi spuneam soției mele că îți dai seama de cine trebuie să ne păzim. Soția mea lucra cu mine la școală. Și îi spuneam, asta nu i-am arătat-o, că ar fi încremenit. Prima dată, de câte ori îi spuneam câte o enormitate din asta, soția mea zicea: ești nebun. Ești nebun. Nu sunt nebun. Nu sunt nebun, asta e. Pe cine ți-a arătat-o? Gusti. Cine credeți că a pățit-o din afacerea asta? Că aici e drama. Securistul a fost împușcat. Adică s-a sinucis. Adică e de neconceput așa ceva. Adică el, dintr-un sentiment de solidaritate cu mine, o victimă inocentă eram în toată chestia. N-aveam niciun gând rău. Ce m-a interesat pe mine era o poveste, o glumă. Bine, s-au mai adăugat câteva, dar toate erau de aceeași natură.
Ăla, mai întâi, i s-a luat sigiliul unui securist, căruia îi se ia sigiliul, deci nu mai are voie la propriul lui dulap cu secrete, în fine, e falit ca ofițer de securitate. După aceea, când venea Ceaușescu în vizită aici, era dus și era internat la spitalul unde a fost și Cezar când era acolo, la pușcărie. Deci era internat la Nebun. Era trimis obligatoriu să-și petreacă o parte din an la Sinaia, unde era un centru de recuperare. I s-au luat încet, pe rând, toate atribuțiile și apoi, la un moment dat, într-o bună, cred că înțelegere cu familia, soția lui, ea nu era acasă când el s-a sinucis. Gândiți-vă, trăiam într-o lume care, deși avea premizele unui afirmativ fals, dar totul era afirmativ acolo. Acolo societatea ajungea pe cele mai înalte culmi, noi eram, nu mai știu, multilateral dezvoltați, n-ați trăit în coșmarul ăla să vezi un maximalism din ăsta pe care noi încercam să-l traducem în fața lui Cezar în termeni morali și el ne atragea atenția că nu suntem nici măcar la nivelul unui minimalism De ce? Pentru că e doar în capul nostru ceea ce e, chiar dacă să zicem că ar avea o acoperire teoretică, dar până nu duci în stradă treaba aia, nu e... Asta cu dusul în stradă e altă chestie care o avea, adică totul trebuie trăit și în stradă. Adică dacă poți să iei filozofia și să o cobori în stradă, atunci înseamnă că ai făcut ce se cuvine, ce trebuie acum. Dragul meu, dacă ceea ce ai citit nu trece prin beregata ta, și făcea gestul acesta, prin beregata ta sângerândă și prin beregata generației tale, ai citit degeaba. Deci, până la urmă, ce înțelegeam noi din toate lucrurile astea? Că totul e o problemă de viață și de moarte într-o lume ca aceea. Nu te jucai, nu făceai o lectură sau nu făceai o performanță intelectuală ca să crești în grad. Dumnezeule, că la ce-ți folosea asta? Iar dacă nu creșteai în grad, stai acolo să pleci capul și să o iei de la început. Avea obiceiul frecvent să le spună celor care tocmai se întorceau de la muncă că munca e prostituție. Târziu mi-am dat seama că avea perfectă dreptate, nu foarte târziu. Cezar a schimbat viețile foarte multor oameni, foarte multor oameni. Nu zic că le-a schimbat radical, n-a reușit să facă pe cineva să fie la... Dar cred că nu așa înțelegea el schimbarea vieții oamenilor, ci o înțelegea pur și simplu prin a-i problematiza existența aceluia și de a-l pune pe cale. Calea era a lui, nu era calea lui Cezar. Calea pe care trebuia să-l pună pe, mai știu eu cine, era a aceluia, a individului. Îl iubeam foarte mult, aș fi făcut orice pentru el și cred că ăsta era sentimentul de prietenie pe care îl puteam eu arăta lui și în același timp se pusese distanța, zăgazul ăsta între noi. Simțeam, fără să mi-o fi spus vreodată direct, că pentru a face performanță și ceea ce ne dorim, nu trebuia să am familie, ori eu aveam deja, nu trebuia să am copil și mai ales nu trebuia să am gândul plecării din București. Deci ar fi trebuit ca și eu să am forța de a asuma condiția asta
de rătăcitor, puteam, dacă nu mă împovăram, și aici îi dau dreptate lui Cezar, dacă nu mă împovăram cu grijile pe care le are un lider de familie, un tată de copii, puteam duce mult mai departe toate întâlnirile mele. Deci ce m-ar fi împiedicat ca să mă întorc la București, dezamăgit, să las în spate, cum a făcut Monciu Sudinski, atâția copii și să mă întorc la Cezar. Ce m-ar fi împiedicat când într-unul din drumurile la Rofia, să anunț că eu rămân acolo și că mă fac frate de mănăstire? Ce m-ar fi împiedicat ca... uite, astea m-au împiedicat. Deci am sentimentul că n-am avut suficientă forță interioară să asum mai mult din cât am avut șansa să asum. Am avut șansa să asum. Ca suprem, cum să zic eu, respect pe care ni l-a dat regimul Ceaușescu, după ce am terminat facultatea de filozofie, a fost să ne trimită la școlile de debil mental din țară. Așa am venit eu la școala ajutătoare de aici, din oraș. A fost un șoc peste care am trecut foarte greu, îmi venea să plâng. Și după aia, încet, încet, am început să mă uit, cred că atunci m-am uitat cu atenție la lumea din jur și am zis, Dumnezeule, ăștia sunt tot oameni. Trebuie să-i iubim. Fiind de vorbă în curtea școlii cu Virgil, cu care eram prieten vechi, stăteam împreună, de fapt, în același apartament, i-am zis copilului, care venea și tot stătea pe acolo, pe lângă noi, i-am zis, du-te și caută-mă în curtea din spate. Și el a plecat. Și a venit de acolo, s-a întors și mi-a zis, nu ești acolo. Și atunci am zis, păi eu asta trebuie să fac la școala asta. Să-l învăț că dacă eu stau față în față cu el, nu pot fi în același timp și în curtea a doua. Fragment din dosarul de urmărire informativă Cezar Mititelu. Informator Mara. Data: 1 februarie 1989. Miercuri, 1 februarie anul curent, la orele 15, m-am întâlnit cu Mititelu Cezar în fața hotelului Palace, așa cum a vrut el. După scuzele de rigoare pentru faptul că a întârziat puțin, mă invită să intrăm la restaurantul hotelului să bem o cafea, afirmând că ăsta e un loc foarte bun pentru a sta de vorbă. Am să redau discuția noastră. Ce mai fac amicii tăi, cei pe care cunoșteam și eu, îl întreb. Nanu este un rătăcit, îmi spune Mititelu, și culmea că nici acum nu a reușit să cunoască adevărul. Plutește. După câte știu, acum stă sub papul cu nevestesii. Lucrează pe undeva pe la Icral. Meluș lucrează la ITB. Face și el uneori ceva ciubucuri și se descurcă. Ceilalți sunt cumva angajați, fac câte ceva fiecare. Și cum sunt lămurit cu ei, iar metodele mele nu au dat rezultate, acum am alte metode. Nu-i mai las nici fără serviciu și nici fără diplome. Fac altceva. Le pun în mână cleștele și ciocanul și pun să distrugă cu propria lor mână tot ce au în casă. Am fost plecat multă vreme la Arad, unde am cunoscut o doctoriță de 29 de ani. Muncea în satul ei, lângă Arad. Părinții erau oameni cu stare bună. Mititelu râde, se amuză, povestește cu mare satisfacție sprava făcută de el. A reușit să o fac pe această doctoriță să strice lucruri în valoare de 300.000 de lei. Și-a tăiat toate rochile, 6 perechi de cizme noi, a rămas dezbrăcată, doar într-o rochiță de voal, fără chiloți pe ea, pentru că restul hainelor le-a făcut morman și le-a băgat sub pat sau le-a dat foc. În halul în care era, am trimis-o la serviciu. S-a îmbolnăvit rău de tot, a făcut o cistită cu sânge, dar tot nu am iertat-o. Au venit părinții ei acolo, s-a sesizat poliția și a trebuit să fug. Așa lucrez acum. Nu mai sunt prost să eșuiesc cum am eșuat cu ceilalți, nu mă mai păcălesc. Acum lucrez cu foarfecă, ciocan și clește. Tot așa l-am mai făcut pe unul să strice 4 aspiratoare și lucruri în valoare de 200.000 de lei. Era din Târgu Mureș. Nici ăla n-a fost sănătos la cap, îi spun. Ba, a fost perfect sănătos, îmi spune.
A dat și declarația, a semnat. Așa lucrez acum, așa procedez cu toții. La orele 18:30 am ieșit din restaurant și ne-am despărțit la stația Piața Universității. M-a condus până la intrarea în stația de metrou. Am sesizat la el multă ură față de oameni. E diabolic. Ce fetiță frumoasă arată abrac, da, nu cred că e abrac. Uite-mă, că râde. Nu pot să nu faci jos în mine. Faci jos în mine. Tu ne-ai luat, mă, din seară. Eu nu ți-am luat-o. Te-am luat ea pe tine. Oh. Dar la Belice, dar cum a belit și pe mine, nu vezi ce figuram? Lasă-ți că m-a băgat pe mine în balamuc, dar m-am apucat de muzică și aia greu e să lucrezi pe sunete și să nu te tentești, foarte greu. De aia, cine mă vede, zice, păi m-a lămurit, n-a ești nebun. Doctorii acum nu mi-a dat la genunchi fizioterapie. Ce ai făcut? Ai dat carnetul? Ce carnet? Carnet de partid. Ce partid? Păi ce partid era pe vremea mea? Decât Partidul Comunist. Păi n-ai probleme cu genunchi, ai cu capul, domnule. Auzi, să arunci o facultate pe fereastră după 4 ani de carte, știi? E cam are dreptate. Multă minte nu ne-a trebuit nici nouă. Era și tineret. Cezar mai târziu zice, bă, dar eu n-am știut că pentru voi nu există facultate. Nu era chiar așa. Maică mea 1000 de lei pe lună, 4 ani săraca, nu mai știe. Dar nu mi-a părut rău, eram atunci de ei, a ținut și lui Cezar, ne-a călărit ca pe ultimii borfași. Eram chiar noi, fiecare pornit împotriva lui. Eu de când făceam ședințe cu mine de la 16 ani, făceam săptămânal. Asta e lipsă de educație, când vrei, prea târziu. Da, și aici ne-a prins Cezar și ne-a belit cât a putut, dar cam degeaba. Cam degeaba. Nu merge așa. Stați să vă pun un pahar cu apă? Dați că mi-am adus eu, nu pune apă, nene. Nu pune apă. Mi-am adus eu, m-am gândit eu că sunteți. Vai de voi. Acum eu nu beau decât de ale mele. Eu pot să beau o Pepsi și din sticlă. Nu-i bai. Mie îmi place berea cum o beau americanii, numai și numai din sticlă. La Cezar nu exista așa ceva din sticlă. Când a venit o gagică din Piatra Neamț, dacă ați auzit de asta, a agățat-o și a venit la filozofie. După 90, dacă ține-o minte bine, a agățat-o în bibliotecă ăla pe care îl bătea Cezar acasă toată ziua. Un profesor ceva. Bă, dar pe ăla l-a bătut rău, s-a căcat la el în casă. Cum nu știu, Cezar îmi povestea că e din Cluj, dar m-a mințit. Ăla e din Piatra Neamț. Și i-a povestit, bă, eu una citește Platon așa, așa. I-a descris cum citește Platon. Cezar nu se poate, bă, ia spune să vină încoace. Și a venit gagica și, bineînțeles, ăla dacă l-asculti 5 minute, te-a hipnotizat pe viață. Cezar, pe viață, nene. De ce? Merge pe necesitate absolută. N-ați auzit de Meresiev? Meresiev e omul, nu de aur, cum îi zice? Un om adevărat. Nu mai știu cum îl cheamă. Roman rus, după război. Ăsta când era... Nu puteai să tragi decât cu fața în avion, nu puteai dintr-o parte. Și când prindea un neamț, punea manșa, lua mâna de pe ea și numai cu mitraliera mai lucra. Dacă neamțul se mai ferea bine, dacă nu intra în el. Așa a trăit Cezar toată viața. Se ridica, așa zicea, am ajuns să fumez 7 pachete de țigări pe zi.
aprindea o țigară, se învârtea în jurul mesei. Nebunul nu se ducea să citească la călcător sau în cămin. Citea, se scula la 4, la un moment dat nu mai suna ceasul, i-auzea numai pâc, păcănit. Și cu ăla sau cu ea în cameră începea să citească. Râdea, zice, băi, e nebun, ce spunea, era un evreu, coleg de-a lui. Se ridica și gândea la toate cazurile asemănătoare, similare din viața lui. Fiindcă eu, zicea Cezar, nu mă socotesc nici mai prost, nici mai deștept decât scriitorul. Și cu asta basta. Așa citeau rând cu rând și orice cuvânt neînțeles, un singur cuvânt. Nu exista să sară peste el cum sărim noi toată ziua. De aia suntem dezertori. De mult n-am mai stat să ținem pistolul întins permanent. Tolstoi trebuie să fie atent. Permanent. Te costa enorme, pe cât de mult îți plăceau adevărurile și tot ce aflai de la el, cu atât de mult te obliga aflarea ăstor lucruri. Te obliga și de aici, apoi când a venit și mi-a spus cum s-a căcat în camera lui ăla din Piatra Neamț, eu m-am căcat pe mine de frici, n-am știut să-i spun, uite care-i treaba, la mine nu face asta. Cu tine te ajut, îți dau camera, nu mai suntem pe el. S-a căcat în camera lui, nu? De ce? A început cu bășini și mai s-a căcat în camera lui. Că altfel nu mai echip, să-l trezești pe om. Asta era. Cu bătaia n-am mai cu asta și ajunge să se cace în casă. Eu nu știu decât pe ăsta. Cu doctorița în Arad n-a făcut asta, i-a tăiat. A pus-o pe ea, nu tăia el nimic. I-a foarfecat, taie cizmele, urmau bluzele, urmau fustele, Nu știați de lucrurile astea. E și un mei nebun la cap, ărea nu merge. Aș reveni puțin la întrebarea pe care v-a pus-o George. E vreo exagerare cât de mică în momentul în care spuneți că bătea, adică revine, a spus de mai multe ori asta, l-a lovit, i-a amenințit. Nu, când a zis l-a lovit, mai au era violență, nu... Da, cu picioarele pe Rabotka. Rabotka depinde cât suporta fiecare. În Candiescu n-a dat niciodată. A fost coleg de facultate și Candiescu și el s-a întâlnit cu Jonghiu, dominant cum e, numai discuții în contradictorii. Și cine dădea cel mai mult din ăștia apropiații lui? Păi, adică era unul care șola mai des decât ceilalți? Păi asta e, în funcție de cum suporta omul. Nu se ferea Cezar nu numai să dea în el, chiar să ia un leu de la el. N-a luat niciodată un leu. Dacă vreodată în sar dinții, să nu vă speria, sunt dinți de la stat. Și așa am ajuns că am lucrat 2 luni la ciocolată și mâncam ciocolată 1 kg pe zi. E prostină, total needucați, asta e. Privind așa în urmă, aș zice că Cezar era un om bun? Păi, dacă pui problema asta, înseamnă că n-ai înțeles nimic. Nu se pune așa problema. Problema e dacă fiecare, care-i scopul, care-i treaba lui. Treaba lui era să își facă datoria. Asta e toată treaba. Și omul n-a decât o singură datorie pe lumea asta, să se mântuie. Și în scopul ăsta al mântuirii, orice mijloc este... Nu merge, nu. Hegel spunea, mijloacele alterează scopul. Nu merge așa. Și aici... Și palma nu alterează scopul? Păi asta spun eu acum, că cam l-a alterat, după părerea mea. Da, nu merge. Și de aici și am ajuns și eu în tabăra celor care neagă bătaie, am observat că batem pe ea mai slabi. El vorbea de 2 judecăți, singurul care mai vorbește asta este Cioran. Sunt 2. Prima e imediat cum ai murit, se face totalul faptelor tale, și a doua se face totalul faptelor celor cu care ai lucrat. Când mă uit la dumneavoastră vorbind despre el, văd o relație de asta de dragoste și ură în același timp. Asta e adevărul. Ideea e ai văzut bine. Condițiile în care aveți relația asta. Ai văzut dragoste pe ruptelea, fără să fie, să treacă în ură imediat. Ascultați dansurile ungare al lui Brahms, care, culmea, nu sunt ale lui futule în curpe măsa, nu sunt ale lui, niciunul nu e a lui. Le-a luat. Așa. Gândindu-mă la relația dumneavoastră asta de dragoste, de ură și probabil și la celorlalți care mai trăiesc și care au fost în jurul lui, care pot să bănuiesc cam același tip de relație. Păi sunt porniți, toți ca mine. Ați spune că s-a mântuit? Mă surprind pe stradă, îl înjur pe Cezar, de toți Dumnezei, când mi-amintesc câte o scenă. Așa. Ați spune că s-a mântuit în categoria a doua, adică prin activitatea pe care a avut-o asupra oamenilor din jurul lui? Nu cred. Adică părerea mea e că a fost depășit. Orneșiul i-a definit cel mai bine. O să rămână în urma lui Cezar niște găini bete. Nici n-a mers cu el nici împotriva lui. Mai erau vorbe de altceva. Bă, dar nu v-am văzut niciodată să vă uniți între voi când sunteți împotriva mea. Toți separat mă atacați.
Și au rămas niște găini bete? Au rămas. Păi au rămas, și eu să mai breasă. Neatent, am rămas distrat. Acum chiar m-am senilit. Eu când îmi văd mutra filmat, chiar mă sperii. Asta a ieșit. Nu putea mai mult. Nu putea mai mult. Asta e. Când i-am trântit-o și pe asta, a mea a ținut-o minte și mi-o dădea în cap. Uite Cezare când a fost Revoluția, uite că se poate și fără adevăr. Nu merge cu ce a vrut el. ...9 martie 1980. Atmosfera obișnuită din Gara de Nord? Da și nu. Atențiune! Tovarăși călători, pe peronul principal al Gării de Nord, funcționează secția de votare numărul 108. Deci și aici, ca peste tot în țară, nota deosebită a zilei de sărbătoare, care este 9 martie. Și aici, cu răspundere și încredere, cei aflați în trecere prin București își dau votul pentru mai binele țării. Copii aveți? Numai 5. O să vă trăiască. Și pentru că aveți 5 copii și probabil și nepoți. Da. Pentru ce a votat astăzi un mecanic de locomotiv? Pentru bunăstarea lor, pentru fericirea lor de mâine, pentru viitorul lor mai bun și mai frumos în această țară care în continuu se dezvoltă și creează noi locuri de muncă și condiții deosebit de bune de viață. Mulțumesc și vă doresc drum bun înapoi spre Craiova. Mulțumesc! Îmi doresc în noua legislatură ca în municipiul meu, în Oradea, să se bucure de noi împliniri, de altfel bine conturate în directivele Congresului, adică în documentele Congresului al 12 al Partidului Comunist Român. Nu știu cum să vă exprim, mi se pare foarte important acest lucru, votar. De ce? Nu știu cum să vă explic, nici eu nu pot să mă dau seama cum, dar mă simt fericit pentru că am votat anul acesta și doresc ca să pot să fac lucruri cât mai frumoase, cât mai mărețe pentru țară. Aceasta este semnificația intimă a gestului atitudine pe care îl conține votul de astăzi al fiecăruia dintre noi. Să facem lucruri cât mai frumoase, cât mai mărețe pentru țară. Nu sunt cuvinte mari, pentru că, desigur, vor avea acoperire în fapte. Strânsoarea socială era cumplită. Adică nici nu pot imagina unii ce însemna regimul, sistemul, nu atât regimul, starea de lucruri impusă. Era o psihoză adâncă, o spaimă de orice gând. Deci, pentru prima dată în istorie, omul nu mai avea de făcut poezie și romane, ci realmente era o persoană, în sfârșit, ajunsese obiectiv la libertatea absolută. În sensul că el era proprietarul acestei lumi, proprietarul acestei țări, da? Aia nu era o poveste, era scrisă în Constituție și asta nu era realmente, adică vreau să spun că comunismul a însemnat libertate deplină. În sfârșit, omul e liberat de toate numai ca să conducă. Dar să conducă la modul științific și filozofic și cum vrei, adică înțelegeți ce vreau să spun. Deci pentru prima dată s-a deschis această portiță ca omul să fie important, nu ca să fie creator în materie de libertate. În materie de libertate și atât, punct. Ceea ce numai Cezar a făcut. A răspuns acestei exigențe. Este singurul care... Și pentru asta nu trebuie să scrie romane, poezii, muzică de operă. Era destul. Era destul în muzică de operă. Era destul în literatură. Insu avea altceva de făcut. Asta și rămân convins până în ziua de azi și de-aia sunt încă, v-am spus că nu, lucrurile nu sunt rezolvate nici cu mine, pentru că acolo e problema, la libertate. Libertatea insului. Adică ce faci cu propria libertate?
în mod obiectiv, ca să zic eu așa, deși poate e forțat un pic să zici numai obiectiv, da? În mod obiectiv, toți eram șefii istoriei, de la mine până la femeia de serviciu și mătușa Ileana, care trăia aici, mai cosea la mașină, mai cosea la mașina de cusună, așa. Da. Da, fără metaforă. Da. Fără nicio metaforă. Aici nu e vorba de metaforă. Adică dacă stai un pic, îți stă mintea în loc. Exact în momentul în care devii șeful universului, tu să fii, ai de capul tău, nu tu cultură, nu tu înțelegere, nu tu știință. Nimic. Acest paradox l-am discutat și există. Și acest paradox a rămas. Dar de ce n-a funcționat? Adică nerezolvat. Această contradicție, ca să zicem așa, fundamentală, a rămas. Asta e. Deci gunoierul și încărcătorul și factorul poștal avea nevoie așa. Filozofia clasică germană, Kant, Hegel, Fichte, Schelling, așa? Economia clasică engleză, David Ricardo, pardon, Adam Smith și așa mai departe, Avuția Națiunilor și asta. Și încă ceva. Am le mai spun o dată ce are ceva, că nimeni nu le mai spune pe astea. Sau rar de tot. Utopismul francez. Saint-Simon, utopism. Da. Și probabil și cu Thomas Hobbes și toți cu utopia și cu utopia. Deci vă dați seama cam ce trebuia gunoierului. Și n-avea, e capul lui. Și să aibă filozofie. Ca să-și asume faptul ca să-și poată asuma conducerea lumii, a totalității. Bun, și nu e atunci un paradox că pentru un regim care propunea asta, singurul mod în care putea obține efectiv libertatea absolută, ceea ce a făcut Cezar, era să ieși complet din sistemul ăsta? Să treci ca un vagabond, să fii considerat... Păi, dar asta e singura explicație. Era singura modalitate de a rămâne liber în sens plenar al cuvântului și creativ. Creativ în materie de libertate. Și el a simțit asta. Ceea ce nu mai a făcut-o nimeni în istorie. Nu a făcut-o nimeni în istorie. Vă spun, nu cunosc niciun ins și nici nu au fost condițiile. Acum o să crea condițiile. În jumătate, 14 state din lume și 2 mari state, așa. Deci s-a creat această posibilitate ca insul în sfârșit să lucreze la miezul substanței lui, la libertate. Și asta a făcut-o Cezar. Și asta trebuia să o facem fiecare. Trebuia să impunea, datorită condițiilor create, ca fiecare ins să fie răspuns acestei exigențe. Și n-am făcut-o. N-am făcut-o. Ne-ai speriat cât e de greu și că ce probleme. Adică tu a apărut de așa din abisul ăla al copilăriei niște probleme, niște frici, niște spaime îngrozitoare. Adică nu... Asta cred că ne-a oprit. Subconștient. Sigur. Și acolo deja atinsesem niște puncte. Am văzut că e groasă. Când am văzut cât e de groasă treaba cu noi, am zis, bă, Cezar, a început n-am spus-o. Ne fofilăm, să ne faci Cezar, hai să ne mai odihnim un pic, că e greu. Nu, ceva, adică am început să o cotim, să ne schimbăm. Deci ca orice om, adică când tot e greu. Bă, fraților, el în schimb avea un concret logic a ce se întâmplă, nu numai lui, a ce se întâmplă viața lui, dar în viața lui făceam și noi parte acum, gata. Era concretul logic al vieților noastre. El ne vedea, adică eram translucizi între el. Adică noi mergeam, mai scăldam, ce bine eram discipolii lui Cezar, ucenicii cu tare. Știi că Jung spune că ce minunat e să fii ucenicul unui mare om. Și ucenicul are partea lui de glorie, nu? Deci, cam asta. Deci, omul trebuie să zică, stai așa, faceți ce vă taie capul, dar nu cu mine. V-ați zis explicit asta? Absolut. Totul era explicit, până la urmă cu el. Adică când se punea, se ducea într-un punct, totul era explicit.
după... Da. Să trecem la fapte. Da, să trecem la Da. În februarie 1980, mititelul era arestat și condamnat la 6 luni de închisoare pentru parazitism social, denumirea oficială a celor care refuzau să intre în câmpul muncii salariate. A fost mutat la penitenciarul din Galați, alături de deținuți de drept comun. Dosarul de urmărire care acoperă această perioadă este plin de informări. Pentru a-l supraveghea și în arest, securiștii transformaseră pe unii dintre colegii săi în informatori de ocazie, promițându-le diverse beneficii. Planul a funcționat. Zeci de pagini de dosar sunt acoperite cu rapoarte despre încercările lui Mititelu de a-și face noi adepți în arest. Idei filozofice, detalii intime și exagerări grotești acoperă această biografie informală. Din tot acest haos informativ se construiește figura unui om pe care securitatea nu reușise nici acum să-l oprească. Indiferent la condițiile aspre din arest, Mititelu îi atrage de partea sa pe cei care îl ascultă. După eliberare se întoarce în București. Grupul inițial de discipoli începe să destrame. Unii pur și simplu dispar, alții renunță treptat, din neputință sau din rușinea de a nu-l putea urma până la capăt. După 2 arestări și experiența nereușită cu primii adepți, Mititelu își va continua activitatea cu oricine îl solicită, doctori, ingineri sau oameni fără o educație formală. La mijlocul anilor 1980, securitatea înregistra o carte poștală expediată pe adresa lui Cezar Mititelu. Este imediat copiată și anexată la dosar. Conținea doar 4 rânduri, compuse sub forma unei poezii. Declarațiunea pentru nașterea unui copil se va face la localul ofițerului civil, pentru a noastră izbăvire și pentru linia de ochire. Dar nu vrem să... Adică tu îți stabilești limitele și asta. Practic a fost o relație mai atipică. Eu pot să vi le evoc mai mult ca personaj decât... În primul rând că am stat în jur de 3-4 ani așa și era episodic, că nu stătea tot timpul. Mai stătea pe la prieteni unde discuta diverse probleme, era implicat în diverse... Și nu a fost o relație convențională tată-fiu. Da, acum poți să spui că ești împăcat cu el sau ai anumite lucruri să-i reproșezi? Nu, sunt împăcat, fiindcă am înțeles, am o imagine completă asupra vieții lui și am înțeles de ce a procedat așa. Asta e la nivel rațional, dar emoțional nu simți... Emoțional nu prea mă simt, nu mă simt atașat, fiindcă n-a fost o realitate, a fost foarte puțin episodic și nu s-a creat acea legătură. El se bucura în momentul în care veneam cu o problemă și descopeream amândoi soluția și așa, mă felicita și cam atunci se entuziasma când convergeam amândoi asupra problemei. De exemplu, era o problemă în manual și te lua de la enunț. Ce scrie în enunț? Și ce... Dar n-a fost o relație, chiar nu o relație tată-fiu clasică. Da, îi spuneai tată? Sau nu, ce? Nu. Sau nu îi spuneam, da. Crezi că dacă ar fi renunțat puțin la rigiditatea asta, în perioada în care trăia, în perioada în care vorbea cu oameni, ar fi avut, nu știu, șanse mai mari ca să-și atingă scopul până la urmă, să convingă mai mulți oameni sau să nu... orice fel de scop de a o... Nu cred, fiindcă era prea radical în... Demersul lui era unul bun, dar metodele erau destul de drastice, radicale. Da,
avea unde să se... Eu îmi zicea că... Deci el știa că nu mai are niciun fel de drum. Îl întrebam uneori, și ce ai să faci? Păi, nu știu, cred că în ultimă instanță o să fur un pachet de biscuiți și o să mă duc din nou la pușcărie, pentru că nu mai vedea niciun fel de... El nu avea ce să iasă, să vorbească cu el. Vorbise ce avea de vorbit. Spusese la fiecare ce și cum. Cezar, care avea atunci 43 de ani, cred că, cam așa, arăta ca o persoană de 60 și ceva de ani. Deci era de o slăbiciune înfiorătoare, nici nu venea să... Era ca o umbră foarte drept și foarte, foarte rigid, părea și foarte țeapăn așa. Cum uitam și zice, Doamnă, am auzit că doriți să mă cunoașteți. Cu o seriozitate. Da, așa, și am început o discuție. Am înțeles că vă place asta și am început discuția despre artă, despre cei la servici, despre faptul că am insomnii și mă trezesc noaptea și mă plimb prin casă, că ceva nu mi se părea că nu e în regulă. V-am spus că compensarea era acasă, dar la servici nu se lega nimic. Încercând să discutăm despre lucrările care le aveam în casă, despre cărți, toate cădeau una după alta. Deci tablourile căzut toate de pe perete, cu mâna mea le-am dat jos, pentru că în momentul în care trebuia să spui ce-i cu lucrurile în casa ta, pentru ce ți-a trebuit. Și când ajungeai la concluzia că ți-a trebuit numai pur și simplu pentru ochiul tău și pentru plăcerea ta, deci nu era nevoie de dânsul în viața ta neapărat, și am ajuns la momentul compensației, că de fapt toate erau compensatorii pentru situația de asemenea și toate tablourile au căzut, au dispărut vazele. Cezar, cum să nu ai un șifonier în casă? Cum să nu ai, femeie tânără, să nu ai o oglindă în casă? Nu era nevoie. La mine era suficient oglinda din baie, adică nu era nevoie de nicio... Și deci au apărut și o oglindă, a apărut o mobilă Nehoiu clasică, ce se găsea atunci. M-a pus Cezar când am ajuns cu șifoniera acasă, ușa era helicoidală, nu se închidea ca lumea, m-am dus tot cu mobilă, am dus-o înapoi, eu singură, că el nu făcea, el m-ați arăta, nu făcea el ție treaba. Dar m-am dus a doua zi și până când m-am dus la depozit, am reușit să schimb șifonierul ăla, să mi-l urci la etajul 5 încă o dată oamenii ăia și să fac ce trebuia să fac. Au zis, cum te mulțumești? Deci, că eu îl lăsam așa. Deci, la voi, mă întreba, dar cum e treaba la voi? La voi, dacă dorințele, dacă nu se îndeplinesc, dispar, nu? Și zicea, da, așa este. Și urma problema cu semnele. Semnele însemna, ăsta e, aducem geanta de piele care e așa. Te duci la servici cu sacoșul. Mă țin la servici și eu nu avem nicio problemă cu sacoșul, până când prietena mea mi-a zis, zice, dar ce face? Toate le tai? Atunci parcă m-am trezit așa de... Nu că nu trebuiau... Eu nu era Cezar care te spunea dă să stai. Nu, tu veneai, eu veneam cu problema și el rămânea pe poziție. Deci, indiferent, ori să mănânce, ori să nu doarmă, îți rămânea pe poziție până la ultimul moment, dezdemonta toată prostia din cap. Cumva cred că pentru unii prieteni sau cunoscuți sau colegi ar fi trebuit să... Unii mi-au spus că sunt sectantă. Pentru că o schimbare așa de așa, la mine în familie iarăși au crezut că cine știe pe ce mâine am încăput fratele meu de la Bârlad. Până la urmă și-au dat seama că sunt normale, că nu eram, nu luasem nici pe arătură, nu eram... Ce se schimbase în discursul dumneavoastră? Adică, de exemplu cu fratele dumneavoastră. Nu, mă refeream și la lucruri mici, cu poșeta, când ați mai mers cu poșeta la... Dar bănuiesc că era ceva mai, adică probabil ați avut niște discuții cu fratele dumneavoastră din care și-a dat seama că ceva se întâmplase cu dumneavoastră. Da, dar nu le-am spus despre Cezar. Cât o trăit Cezar, nu le-am spus. Abia după ce a murit Cezar le-am... Nici ei nu insistau foarte, foarte mult, pentru că bănuiau că... Eu nu le-am spus, pentru că am avut o discuție cu Cezar și am zis, uite, să vorbesc și cu frate. Și mi-a spus clar, vrei să-i vezi divorțați? Nu mi-a părut rău. Mi-a părut rău numai că n-am fost în stare. N-am vrut să fac mai mult din ce Cezar ne cerea pe puterile noastre. Noi aveam impresia că ne cere să fim ca el.
Și ceilalți tot așa, că doar mai după aceea. Deci toți aveam impresia că el ne cere să fim ca el, dar el nu ne cerea să fim ca el, ne cerea să dăm și noi totul pe puterile noastre. Și unde v-ați oprit? Adică ce n-ați făcut din ce spuneți? Că v-aș fi dorit să faceți mai mult. Ce mai era de făcut? Păi, poate. Era de făcut, era de luat poziție în ședința de partid, era de dat carnetul, poate că au fost și discuția asta, dar n-am. Era de atunci când au fost alegerile din 87, cred că, așa. Eu n-am participat la alegeri și șeful meu de atelier m-a semnat, am știut și am zis că pornim cu prietena mea să declanșăm să-i dăm pe față și m-am tras înapoi, n-am mai făcut. Și eu vreau să vă spun adevărul, de când a murit Cezar, nu a fost, poate nu în fiecare zi, dar la 2 zile tot am vorbit cu el. Deci, da, Cezar, ai avut dreptate, da, aici așa au fost, da, nu că a rămas ca o obsesie, dar chiar lucrurile le-am știut mult înainte de a se întâmpla, cum vor fi. Când îmi spunea Cezar că la patron, voi credeți că, eram în 86, voi credeți că la patron ai să-ți permiți tu să faci cultură și așa, la patron omul când vine la serviciu, dacă are o revistă pe care mai răsfoiește, pentru că este stors de vlagă pentru profitul patronului. Și trăiesc foarte pe viu această situație. Din ce înțeleg, v-ați reafundat cumva în lumea minciunii, cum ar veni. În lumea concretului. Da, totuși cu știința asta. Cu știința că sunt aici. Da, da. N-am cum să spun că să mă mint acum că vor fi altfel. Nu, așa este. Trebuie să recunosc asta, adică îi datorez asta lui Cezar. Părerea bună despre... Ăsta e carnețelul cu care se prezenta Cezar. Deci la început avea doar câteva pagini. Deci este vorba de cilindru și conurile, cercul pătrat, carnetul de partid pe care... Ăsta e primul care a venit Cezar și pe care tot l-a completat de-a lungul timpului. Și când spune să prezenta, adică... Deci asta era cartea lui de vizită, da. Asta era, da. Da, aici scris iar de ce. Uitați-vă dumneavoastră, că eu v-am spus, deci cu ăsta l-am cunoscut când a venit, atâta era. Nu avea după el alte... Deci întindea pe masă, tot era ca un arsenal când își punea muzică. Deci era Mozart, era... Și cât petrecea așa? Câte ore? Deci când se așeza la lucru și 80 ore e... N-am văzut niciodată... Su Dong Po, ca să poți picta un bambus, trebuie ca el să fi crescut în tine. Lumea fiind interioară inimii, introspecția este singurul proces de cunoaștere. Ochii care nu văd nimic. Uite, doamna Mihalache, ce scrie aici Cezar? Nimic nu este mai grav decât să vezi ceea ce nu este, să te iei și să trăiești după ceea ce nu este. Și nici nu poate fi. Niciodată nu. N-ai vrut să vezi ceea ce este. Aici nu-i scrisul meu, dar el găsea lucrurile care le scodea de la mine, le găsea și la ceilalți, adică erau lucruri care... Da. Mă întrebam cum era el după anii 90 și spunea că stătea foarte mult timp în casă, că avea o singură zi, nici nu mi-aduc aminte, când ieșea. Și voiam să vă întreb, el se simțea singur?
Păi nu prea mai avea cu cine, cu nimeni să mai iei. Deci în perioada aceea s-a ocupat cel mai mult de lipituri și de pus într-o ordine în care și le-a pus-o el. Pentru că nu mai... Deci se ducea la Mieluș din când în când, la Gelu Popescu din când în când, dar el nu mai... Nici unii nu mai eram în treaba aceea cu care contractul acela pe care ziceam toți că vrem să aflăm, vrem să știm toți, ne lăsasem... Și nu era dezamăgit de lucrul ăsta, că toți nu dezamăgit, dar poate, nu știu, poate nu ăsta e cuvântul, dar... Nu, el, până la urmă eu cred, Cezar i-a înțeles pe toți, că nu puteau mai mult de atâta. Da. Dar uite, asta este, de exemplu, destul de... Dacă vrei ceva așa mai capofinit, ăsta pare să fie. Sunt legate, sunt mai multe lucruri legate la un loc. Da. Adică e un text de la un capăt la altul foarte bine aranjat. Doamne. Și Wordsworth. Nu știu, de exemplu, ceva de genul ăsta ar avea sens de încercat. Dar avea sens de încercat ce? Să încerci să-l citești ca întreg. Să-l citești ca întreg. Uite ce tare e citatul ăsta. Citește-o că nu vă pun acum. Doctrina lui, oricât de greșită, era greșită într-un fel tipic. Am găsit multe ziare, tabloide, adică era de peste tot. Dacă eu veneam de la țară și veneam cu un borcan învelit în ziar, ziarul ăla era întors pe față și pe dos de Cezar și tăia din el ce interesa absolut tot. Tot din jurul lui, dar numai prin ceilalți. Deci, vedea prin vederea noastră, cum să spun, și el le așeza acolo unde trebuie. Asta e un exemplu foarte bun, exact despre ce vorbeam. Asta este un manual de citire de clasa a 4-a, care este rearanjat. Și spune cu 32 de noțiuni. Dar de unde era ideea asta prin ochii celorlalți? Pentru că el nu voia să fie nimic, deci toți îl acuzau că el spune, el gândește. Nu, el ne arăta că de fapt de la noi preia totul și le așează cum sunt ele. E o propoziție întreagă tăiată acolo în dreapta? Cel mai multe. Da. E preda editat. Dar e ciudat aici, practic. E o propoziție care a căzut. Și niște cuvinte. Care a căzut? Sau se... Nu, a tăiat-o. O tăiat-o Cezar, că nu corespundea cu gândirea. Eu mă întreb doar ce... Adică încerc să mă... Deși nu e corect, încerc să mă pun în locul lui. Dar unde duce arhiva asta? Ce ar fi vrut să facă cu ea la un moment dat? Să scrie ceva mai mare, nu, credeți? Nu cred, nu. Doar așa pentru uz personal, adică să strângă... Da, deci nu, și eu l-am întrebat, Cezare, dar ce să faci cu asta? Nu știu, Coca, asta e munca mea, asta fac eu, că asta așa... Coca, vă spuneți? Da, dacă ăsta era numele meu de uz. Aha. El întreba, cine crezi că o să poată să înțeleagă ce scris? Zice, nu știu, asta știu eu să fac, la asta mă pricep. Mai avea și exprimarea, că asta zicea în glumă. Sunt cel mai mare eseist sud-est european, da. Filozof și eseist sud-est european, da. București, 16 iunie 1982. Dragă mamă, nu ți-am scris despre problemele situației grele în care mă aflu ca să mă plângi și să mă compătimești, ci ca să-ți explic de ce n-am putut ține legătura. Mă inviți acasă, deși tot tu îmi scrii că până și nepotul meu știe cine mă așteaptă printre alții acolo. Încep să mă descălcesc din încurcăturile ultimului an,
Cât privește drumul pe care sunt, ei bine, dacă ne uităm cu ochii deschiși în jur, nu sunt deocamdată motive să-mi pară rău că mi l-am ales. Mă sfătuiesc să nu stau de vorbă decât cu oameni cuminți, care stau ordonați și disciplinați cu buletinele de identitate în mână, la o coadă de câteva sute de persoane. Ei bine, cu aceste sfaturi nu trebuie să te mai obosești matale, pentru că de multă vreme mi le dă părintește poliția. Deci calea spre un viitor frumos e clară, iar speranțele în frumusețea acestui viitor, speranțe despre care îmi vorbești, sunt perfect întemeiate și nu conțin niciun strop de deșertăciune. Deșertăciunea fiind specialitatea mea. Ai să spui, uite ce și-a găsit să scrie fiul mamei și că toate acestea sunt doar consecințele neplăcute ale drumului pe care am pornit. Este adevărat. Dar din caracterul neplăcut al acestor consecințe nu se poate extrage numai decât concluzia că drumul e greșit. Pentru că nu toate drumurile adevărate au consecințe plăcute. Te rog să mă ierți pentru toate acestea, dar mi-e cu neputință altfel. Te sărut cu drag. Cezar. O viață întreagă te lupți ca să-ți construiești o imagine, ascunzând mizeria aici. Eu am pățit asta. Deci vă spun și eu am pățit asta. Și după ce 4 nopți n-am dormit, după aia am plecat la serviciu, am căzut pe stradă și m-am întors râzând, după 4 nopți. Deci... Ce a declanșat? Puteți spune ce a declanșat momentul ăsta? Momentul ăsta, după ce... Ați spus 4 nopți n-am dormit? Adică deci cu Cezar, nu. Deci am avut cu Cezar la Piatra Neamț o discuție... Ne apropiesem de adevărul acela de care vorbesc eu. Da. Exact cum a făcut și un mecanism psihologic extraordinar de simplu. Ca să înțelegeți, vă spun exact povestea cu feciorul meu, că e mai simplu. Știți, azi n-ai voie să pocnești un copil că ești închis de-a dreptul. Dar bună experiență, o palmă, nu mult, o palmă, un băț. Vezi un copil cum se încarcă cu nuul acela, cu minciuni. Și în momentul... Și refuză orice. Refuză să spună adevărul, orice ai face. Și îl vezi cum cere o pocneală, cere o bombă, cere bumul acela. Ei ars una, exact când îl simți că e în momentul de a se rupe rezistența lui la adevăr, până la urmă. Și când ai ars o palmă, ai să vezi, imediat, eu vă spun, am avut nenumărate experiențe din asta cu feciorul meu. Imediat, îi ars una, varsă 5 lacrimi și după aia începe să râdă. Mamă, dar ce simplu, dar ce ușor! Păi vezi, măi, de 4 ore ne chinuim să... Vorba lui Cezar, să moșim adevărul, că asta era vorba lui Cezar. V-am spus, Cezar a făcut ce-a spus? O prezumție. Fiecare. Deci bomba e pusă în fiecare. Încât în clipa morții, toți, știți, apropo de moartea lui Ivan Nilici, în ultima clipă ai toată viața în față. Dar ultimul cuvânt va fi Cezar Mititelu. Un cuvânt, am spus, nu 2. Ultimul cuvânt va fi Cezar Mititelu. Aveți ceva să reproșați fratelui dumneavoastră? Nimic. Absolut nimic? Absolut nimic. Nu mă refer la relația personală dintre dumneavoastră și el sau Și cu familie. În general. Nimic. Toți și-au meritat soarta. Au fost niște sinucideri de care ați auzit. Și Cezar a plecat cu ele în mormânt. Știe că
a fost pe acolo și a fost într-un fel important. Un fel important... Pentru persoanele care nu mai sunt. Dar mă gândesc într-un fel atât de important încât să conducă indirect la decizia oamenilor ăsta? Deci, cumva, Cezar i-a prins din zbor înainte de a o face. Înțelegeți? Da. Deci a grăbit cumva procesul. Și nu spun eu acum despre cine e vorba, pentru că nici nu am auzit pe nicăieri pomenindu-se despre un caz, știu, precis, și n-am mai auzit niciun comentariu la acel fapt. Și Cezar nu se poate să nu fie... Un caz știm și noi din dosar. Apărea la un moment dat. Un caz? Da, nu mai țin minte dacă îi se dădeam numele. Da. Da, mă rog, nu, e speculație. Aceeași poveste, v-am spus. Eu știu de o domnișoară. Aceeași poveste, deci nu cred că Cezar atât a netezit drumul către. În sensul că e o hotărâre îngrozitoare asta, adică e îngrozitor de grea să iei asemenea hotărâre. Iar cei care o fac sau cei care se gândesc la asta au niște probleme serioase cu viața, propria lor viață. Și Cezar deci, sigur a fost solicitat, cel puțin de domnișoara de care vă spun, solicitat ca persoana să înțeleagă ce se întâmplă și ce îi se întâmplă. Și a înțeles. Da, mama... ei spuneau așa, la un moment dat, nu era chiar o metaforă. Că o bună parte din viață și-au băut ceaiul plângând. Dimineața. Toată lumea. Știți care e ordinea într-o gospodărie. Știi că tu bei ceaiul și acolo stă și te urmăresc. Ieși pe poartă să te duci la piață. Piața la 2 pași. Acolo se înregistrează. Plus durerea că Cezar nu poate, nu că nu vrea, nu poate să ia legătura cu ei. Nu poate. Și al doilea, că știa că Cezar nu are cale de întors. Nu mai are cale de întors. Dar au dat vina vreodată pe el? Nu, pentru niciodată. Situația asta? Nu, pentru situația nu. Adică la modul să spunem, dacă n-ai fi făcut asta, dacă n-ai ținut atâta la lucrurile exclus. tale... Părinții mei niciodată, nici la mine, nici la Cezar, nici la alte persoane, n-au folosit ideea asta. Ca să mai spun de sintagmă, nici poveste. Deci nici prin cap nu le-a trecut să judece pe cineva. Pentru că așa erau ei sau pentru că așa erau ei. Știau că Cezar face ceva bun, face ceva autentic acolo? Aici Meluș se exprimă clar despre nătărăii cu care se hăitase, între ghilimele, Cezar. Deci, pentru ăștia îți pierzi tu viața? Spune. Și este exact exprimarea mamei, știți? Aia e foarte... Da, și eu știu. Deci aici în casă se discuta, eu eram întotdeauna a 5-a roată la cănuță. Dar anumite lucruri le-am înregistrat. Deci, repetați întrebarea? Da. Deci dacă s-a investit atâta timp în grupul ăsta, pentru că au fost ani, decenii din viața lui, în oamenii ăștia, discuții, rechemați la discuții, pentru ca la sfârșit... să se leagă praf. Exact cum spuneați dumneavoastră, ca omul ăsta să ajungă să fie, nu știu, poate greșesc cu cuvântul, dar era dezamăgit, bănuiesc, nu? Că s-a ales praful, cum ați spus dumneavoastră de el. A meritat lucrul ăsta până la urmă? A meritat? Din partea lui Cezar, da. Exact. Adică știu că toți avem proiecte în care depunem ani din viața noastră și poate nu se concretizează, poate nu ies cum ne-am aștepta. Dar la el a fost viața însăși, a fost un proiect în viața lui. Asta a fost... Ați citit viața șalul lui Bunin? Nu. E vorba de o slujnică care a primit în dar un șal nemaipomenit cândva de la boier, cândva, și pe care l-a împăturit și l-a pus bine, că va fi odată momentul să poarte acel șal.
Și a venit într-un târziu moment. Era găurit de Moli. Deci Cezar nu spunea așa. Nu contează că viața ta acopere un secol sau un minut. Problema e ce faci în minutul acela. Ai trăit? Deci și povestea asta, în fiecare clipă trebuie să trăiești ca și când este ultima clipă din viața ta. Deci regretul lui Cezar unde-i? Regretabil, de ce am înțeles de la dumneavoastră, adică e... Regretabil pentru noi. Noi gândim așa. Dar Cezar a trăit 70 de vieți în scurta lui viață. E regretabil. Că așa suntem noi învățați să judecăm lucrurile, da? Să ne realizăm. Cezar s-a realizat. Ce n-am făcut, oare? Nu s-a... N-a ajuns jos, n-am făcut ce trebuie. Asta simt eu nevoia să dau un pic mai tare. Informator Mara, 2 iunie 1981. Notă. Azi, 20 mai, Cezar Mititelu a găsit timp, conform celor stabilite prin cartea poștală, pentru a discuta ce mă doare. Cezar este mai reținut ca de obicei, a vorbit puțin, deloc nervos. Arată de altfel destul de bine comparativ cu ultima dată când ne-am văzut. Indiferent și puțină ironie în tonul vocii. Ce ai mai făcut? Îl întreb. Cum te mai descurci cu băieții? Ce să fac? Îmi răspunde. Nanu în curând va renunța la birou și va trece la muncitori. Nu-i place unde este acum. Cu Necșuliu am terminat, l-am scos din grup. Meluș muncește și el ca portar. Orj lucrează mai departe la gunoi, la poștă. Într-un cuvânt, ai cam muncit degeaba, îi spun. La gunoi putea lucra și în oraș la el. Mai bine s-ar duce acasă decât să mai plătească și aici gazda. Muncă în van. Nanu la serviciu, Necșuliu s-a împăcat precis cu nevasta lui, toți muncesc. Tu ce faci acum? Vezi că au fost lași? Eu dacă alegeam acest drum, mergeam până la capăt. Ăștia te-au trădat. De ce au mai mers cu tine dacă s-au oprit din drum? Nu ai dreptate, îmi spune Mititelu. Tu spui dacă, dar nici măcar n-ai început. Ei au dat ceva din ei. Au dat atât cât au putut fiecare. Mai mult sau mai puțin, dar au dat. Și pe urmă trebuie ca șerpii să dea 9 piei de pe ei. Abia apoi va fi totul bine. Ei au făcut ceva și chiar foarte mult. N-a fost așa ușor pentru băieții ăștia. Un rând de piei tot au dat jos de pe ei.